Salut prieteni, bine v-am găsit aici cu partea a treia pentru setări de optimizare către Windows 8, deci mă refer strict la Windows 8, vor veni după acest tutorial partea întâi pentru setări de optimizare Windows 7 și partea a doua și partea a treia, probabil că tot în 3 părți voi face, deci astăzi o să fie o parte mai lungă pentru că vreau să termin, nu vreau să fac pe 4 părți. Haideți să nu mai stau de vorbă, vom face setări în registri. Prima dată, cum intrăm în registri, vă rog fiți foarte atenți în registri, pentru că am mai văzut că dacă schimbați o cifră, o valoare, un nume, totul se poate duce de râpă. Am văzut cum a trebuit să își reinstaleze anumiți indivizi Windows-ul pentru că nu au fost atenți în registri. Deci fiți foarte atenți, puneți pauză de 100 de ori, vă uitați și vedeți ce setare am făcut pentru ca să nu o dați în bară. Și eu fac aceste setări și dacă sunteți atenți nu o să o dați în bară. Ca să ajungeți în registri, click dreapta pe Start Run și scrieți aici regedit, R-E-G-E-D-I-T, regedit, deci reg de la registri și edit de la editare. Regedit, apăsați butonul OK și vi se va deschide această fereastră. Stați să strâng și aceste comenzi. Deci navigați pe tastatură. Dacă puneți click-ul pe o anumită comandă de aici, cu tastatura, cu săgeata care merge spre dreapta, expandați și cu săgeata dinspre stânga strângeți, da? Care duce spre stânga, strângeți. Acea vedeți și voi. Expandez, da? Ok. Bun, haideți. Prima setare este... să vedem, vom dezactiva Superfetch și Prefetch, care nu avem nevoie de ele, da? Am dezactivat, o să dezactivăm și din servicii și acum, dar prima dată dezactivăm din registri, da? Key local machine, da? Mergem pe key local machine, după aceea la sistem, după aceea la curent control set, după aceea la control, da? Și căutăm Session Manager. Session Manager, da? Hai să găsim și Session Manager, am apăsat S ca să ajung mai repede la litera S. Session Manager expandăm, da? Cu dublu click sau cu săgetuța. După aceea la Session Manager mergem la Memory Management. Memory Management, așa. O expandăm și mergem aici pe Prefetch Parameters, da? Parametrii Prefetch. Avem aici două valori, dăm click pe prima, setăm valoarea 0, da? Apăsăm butonul OK, aveți grijă ca acest hexadecimal să fie bifat și apăsăm butonul OK, la fel și a doua Enable Superfetch, mergem pe 0 și la fel această căsuță bifată și OK. Aceasta este prima setare, strângem, mergem click-ul pe Prefetch Parameters, strângem toate aceste intrări, da? Și mergem mai departe la următoarea comandă. Mergem la Key Current User, după aceea la Software, după aceea la Microsoft, după aceea la Windows, da? Current Version, da? La Current Version căutăm Policies, apăsăm P Policies, după aceea la Policies mergem și apăsăm Explorer, da? Expandăm Explorer-ul, de fapt nu expandăm nimic, punem click-ul pe Explorer, da? Punem click-ul pe Explorer și aici o să avem o chestie și anume No Low Disk Space. Dacă n-ați creat această intrare, o creăm imediat, haideți să o șterg și eu, ca să vedem cum o facem. Mergem pe File, pe Edit, da? Apăsăm butonul New de aici, mergem Edit, New, da? Și apăsăm în funcție de ce sistem avem, pe 32 de biți sau pe 64 de biți, eu voi pune pe 64 de biți și dăm următorul nume. N mare, O mic, Nou, L mare, Low, da? D-I-S-K, disk, S mare, space, da, space, no low disk, space, C-K-S, no low disk space, checks, da?
Adică să nu ne mai caute dacă partiția aceea este goală sau plină și să înceapă să ne dea tot felul de anunțuri, da? Apăsăm pe ea și îi dăm valoarea 1 pentru a activa această comandă, da? Și am făcut această intrare, no load disk space. După aceea strângem aici intrările de registri. Ok. Să vedem care este următoarea setare. Mergem cheie curent user. După aceea la control panel. După aceea la desktop. Și la desktop avem o intrare. Și anume menu show delay. Menu show delay. Adică când apăs, vedeți că imediat cum am apăsat mi-a apărut. Dacă i-aș da o valoare în milisecunde, mi-ar apărea cu acea animație chiar dacă am dezactivat-o de acolo din efectele, în prima parte din efectele vizuale, da? Deci chiar dacă am dezactivat-o de acolo, dacă i-aș da aici o valoare, nu mi-ar mai apărea așa direct, mi-ar apărea cu întârziere, da? Și așa că noi dăm valoarea 0 ca să ne apară imediat, să nu avem probleme cu apărutul startului. Imediat cum am apăsat ne-a și apărut fără probleme, da? Este o simplă intrare în registri care poate face acest lucru, deci nu e neapărat de puterea calculatorului de procesare, da? Bun. După aceste setare, mergem în jos la mouse, setăm mouse-ul, da? Iar la mouse mergem pe mouse hover time, da? Și îi punem 30. Da? Setăm 30, apăsăm butonul OK și asta a fost ultima setare din registri. Bun. Simplu, file, exit, sau puteam să apăsăm și X și am ieșit, nu trebuie să faceți niciun backup, nicio setare, absolut nimic, se memorează singur. Am terminat cu registrii, intrăm în servicii. Cum intrăm în servicii? Foarte simplu, run services.msc, da? Scriem services, stați un pic, services.msc, da? Am scris deja, services.msc, services.msc. Foarte simplu, haideți să vedem ce putem dezactiva aici. Am dezactivat IAMD External Event Utility, nu am nevoie de acest serviciu, da? Bun. Să vedem ce am mai pus pe disabled. La B am pus pe disabled BitLocker Drive Encryption Service, de asemenea și Bluetooth Support Service, Certificate Propagation puteți să-l puneți pe disabled, eu l-am pus pe manual, voi puteți să-l puneți pe disabled, ok. Bun, acum la D, să vedem să nu ratez ceva, la D am pus Diagnostic Policy Savers, Diagnostic Service Host, Diagnostic System Host, adică ce fac aceste servicii? În momentul când dau pe rețea și dau Truthbug Problems, adică caută după probleme și el începe să detecteze problema, să vedeți că o să vă dea la un moment dat eroare pentru că am dezactivat acest serviciu care ajută Windows-ul să caute, da? Zice că începe să caute, dar el nu o să caute. Vezi? Verifiing îmi spune că the diagnostic policy service is disabled, da? Spune că acest serviciu este dezactivat, deci el nu mai poate căuta după probleme la rețea, da? Bun, deci dacă dezactivați aceste probleme, eu nu am nevoie să îmi fac, n-am probleme cu rețeaua, deci nu am nevoie, le-am dezactivat. Pentru gamer nu cred eu că aceste setări, nu cred eu că o să stați voi să căutați, cei care sunteți cu jocurile, să căutați dacă aveți probleme cu rețeaua și să stați să căutați, da, bun, deci nu stați să căutați să depanați probleme, ok. Deci nu cred că stați voi să depanați probleme, ok. Asta cred eu, faceți ce vreți. După aceea, Family Safety sau Parental Control, sunt Windows 7, da, vedeți că scrie și aici. Pentru, nu aveți nevoie de el dacă voi jucați jocuri, da. Ok, am dezactivat și Hyper-V-urile, nu vă ajută cu nimic în Windows, chiar sunt niște servicii inutile. Da, sunt toate aceste servicii pe disable, nu aveți nevoie de ele. Puneți și voi pe... Nu vreau să lungesc foarte mult acest video tutorial, vreau să vă explic exact ce fac, dar le puteți dezactiva în siguranță. Dacă nu sunteți sigur, tastați numele serviciului pe Google și vă va spune ce face acel serviciu. O să vedeți că le puteți dezactiva fără probleme. Ok,
Să zicem, am mai dezactivat pe aici, live update este de la mine din calculator, de la un program. Nu am nevoie de tot ce scrie cu update, deci tot ce vedeți cu update în servicii, mergeți și dați scroll prin servicii și tot ce vedeți cu cuvântul update, dați puțin să expandez așa, să vedeți mai bine serviciile, tot ce vedeți cu cuvântul, cu virgulă, cuvântul update, nu lăsați, pentru că v-am spus în prima parte, nu lăsați să-și facă programele update-urile, da? Bun. Local Session Manager lăsăm, bun. Haideți să vedem ce mai avem pe aici, pus pe Disabled. Pe Disable Net TCP Port Sharing Service. Vă ajută să, normal, să dați share, da? Și nu avem nevoie de acest lucru. Ok, puneți și voi netlogon-ul pe manual, doar atunci când are nevoie să offline files, dacă nu salvați fișiere, dacă nu salvați, da, fișiere, dacă nu salvați documente în mod offline, adică fără internet, nu aveți nevoie de acest serviciu, da? Bun, haideți ce am mai pus pe Disabled. Am mai pus Print Spottler, nu am nevoie de Print Spottler, da? Eu nu folosesc o imprimantă, dacă folosiți o imprimantă, atenție, foarte interesant, dacă folosiți o imprimantă și aveți nevoie de acest serviciu, că dacă folosiți o imprimantă aveți nevoie 100% de acest serviciu, nu-l dezactivați, dar îl puneți pe manual. Adică ce înseamnă să-l puneți pe manual? Nu-l dezactivați de tot, îl puneți să pornească doar atunci când Windows-ul are nevoie de el, când imprimanta cere acel serviciu. Să nu stea pornit pe automatic, da? Deci să nu fie nici pe automatic, nici pe delay start, da? Să fie pe manual și pornește doar atunci când imprimanta are nevoie de acest serviciu, pentru a nu vă lua din resursele pe care le puteți folosi pentru jocuri. Adică dacă sunt resurse pe care le puteți folosi, de ce să nu le folosiți? Remote Registry, nu am găsit niciodată rostul acestui serviciu, le dezactivați pe amândouă. Remoting and Remote Access, da? Le dezactivați pe amândouă de aici. Secondary Logon, dacă nu vă logați, nu sunteți doi care vă logați, nu aveți nevoie. Security Center l-am dezactivat, nu face absolut nimic. Din moment ce am dezactivat Windows Defender și toate cele. Bun. Smart Card Removal Policy le puteți dezactiva și împreună cu Smart Card de aici. Adică atunci când băgați un card să începe să vi-l citească, nu aveți nevoie. Spot Verifier vi-l puneți pe manual, da? Superfetch l-am dezactivat în registri, îl dezactivăm și aici, da? Task Scheduler, programatorul de sarcini, da, îl lăsăm așa, mergem și pe telefonie și îi dăm Disabled, la teme îi dăm Disabled, la ce mai avem pe aici? Touch Keyboard and Handwriting Panel Service, da, dezactivăm acest Touch Keyboard and, da, știți voi, e din Windows 7 cu PC Components, cu Tablet and PC Components, da, le dezactivăm, nu avem nevoie de acest lucru. Da, haideți să vedem ce mai putem dezactiva pe aici. Windows Error Reporting Service, nu avem nevoie de acest Windows Error Reporting Service, da. Windows Firewall îl lăsăm. Windows Search, nu avem nevoie de Windows Search. Atenție, acest Windows Search nu dezactivează search-ul de aici din start, da? Deci dacă vrem să căutăm ceva, putem căuta fără probleme. Vedeți voi? Wither și fără probleme am găsit ce am vrut să caut. Dar dezactivează căutarea aici. Adică în momentul când vrem să căutăm aici, să zicem Windows nu știu ce, da? Dăm să caute și spune că e oprit nu știu ce pe aici și poate să fie căutarea mai înceată, el totuși caută, dar căutarea poate fi mai înceată din cauza că am dezactivat acel serviciu. Deci, practic, serviciul e inutil. Windows Search e inutil. Da, Windows Time la fel, Windows Update la fel. Nu avem nevoie, v-am spus să opriți update-urile, dar să le faceți voi, da? Și cam atât în servicii. Bun. Am terminat și în servicii, simplu, X și toate s-au memorat, tot ce ați făcut s-a memorat fără probleme. Da, haideți să vedem ce mai putem acum după servicii să facem. Atenție, vă readuc aminte din prima parte a tutorialului, poate n-ați văzut-o, msconfig, da? Poate ați dat de această parte a treia și n-ați văzut partea întâi și vă arăt o setare, service, da? Și dezactivați și de aici, practic sunt serviciile care le găsiți și acolo, în tabul de servicii sunt și aici, puteți să intrați și aici să le dezactivați și dacă ați intrat prima dată și ați dezactivat de aici serviciile din prima parte a tutorialului,
puteți să nu mai intrați acum. Asta am vrut să vă spun, da? Totul fără probleme, ok? Despre ce urma să vorbim acum, să vedem despre ce urma. Defragmentare. Deși multă lume recomandă defragmentarea, eu nu recomand. Da? Eu nu recomand pentru că, dacă vreți voi să faceți o defragmentare, o să prezint eu niște de-astea mai bune decât cel din Windows, decât utilitarul din Windows, așa că oricum l-am dezactivat. Dar eu sunt contra defragmentării, nu știu. Defragmentarea nu face bine unui hard disk, adică să stai să te apuci să-l defragmentezi, să-l comprimi, să tot îl faci, să tot îl dregi. Hard disk-ul până la urmă moare. SSD-ul, dacă aveți un SSD, până la urmă moare, v-am spus. Overwriting-ul pe SSD îl omoară. Adică dacă stați și tot scrieți, acel SSD se duce de râpă, da? Se duce de râpă, deci el îngurând o să moară. Așa că trebuie protejat. Vă mirați după aceea de ce aveți viteză mică la scriere, de ce aveți viteză mică la copiere și la multe altele, da? La scriere, la citire, mă scuzați, la citire. De ce aveți viteză mică la citire, de ce aveți viteză mică la scriere și tot așa. Pentru că acel SSD tot a scris și s-a dat în mama lui, ca să zic așa, s-a dus. Deci e făcut praf, s-a dus și aia nu mai funcționează așa cum trebuie din cauza că l-ați tot scris. Deci eu sunt contra defragmentării și o să prezint eu oricum niște utilitare mai bune decât cele din Windows care fac defragmentarea mai bună, așa că oricum va trebui să-l oprim. Cum facem acest lucru? Intrăm în Control Panel, scriem aici în căutare Administrative Tools, Administrative Tools, da? Administrative Tools, e un folder, da? Și aici avem Defragment and Optimize Driver, da? Dăm click și pe shortcut-ul ăsta. Și mă rog, trebuia să scrie never run. Vedeți și voi? Never run. Și eu ce am făcut? L-am oprit. Voi să aveți, l-am pornit, da? Voi spun run, sketch-ul recommanded, boundary, nu știu ce, îl bifez și dau OK. Da? Voi mergeți pe Change Settings, debifați căsuța asta de aici, apăsați OK, l-ați oprit și gata. Never run. OK. Am terminat și cu disk defragment. Folosesc denumirea de Windows 7. Ok, acum o să discutăm despre una foarte tare, Windows Features, componente Windows. Cum putem să scăpăm de acest Internet Explorer de aici, da? Să nu mai am acest Internet Explorer aici. Hai să vedem. Mergem și noi în computer, da? Mergem aici la computer, New Installer Change Program. Iar la un Installer Change Program avem toate programele de aici unde și putem dezinstala ceva din calculatorul nostru, dar noi mergem pe Turn Windows Features On or Off, adică componentele Windows să le opriți sau să le porniți, da? Bun. Ce dezactivăm aici? Framework 3.5, am o versiune mai nouă și de aia am dezactivat, da? Hyper-V pentru că l-am dezactivat și în servicii, Internet Explorer 11, el vă spune că umblați în sistem, nu aveți nevoie, Internet Information Service, dezactivați Internet Information Service, la fel, Legacy Components, Direct Play, probabil veți avea nevoie de acest serviciu, da, nu știu sigur exact ce face, stați că pun pauză și mă duc să văd ce face acest component, ca să nu vă dau o setare, eu l-am dezactivat și n-am avut nicio problemă și am jucat și jocuri, dar nu știu sigur dacă la anumite jocuri vă va trebui acest lucru și să verific și eu pe net, ca să nu vă dau... Eu vă zic că eu sunt gamer și am jucat jocuri pe acest calculator fără nicio problemă cu acest feature dezactivat, dar haideți să vedem ce face ca să nu vă dau o informație greșită. Da, am revenit, este inutil acest serviciu, puteți juca jocuri fără probleme. Internet Information Service, ok, Legacy Components, îl puteți dezactiva fără probleme. Media Features, dacă nu folosiți Windows Media Player, o să prezint VLC Media Player, care este un player mult mai bun, o să fac un tutorial despre el. Microsoft Message Quay, cred,
server, nu știu cum se pronunță exact acest cuvânt. Network protection, la fel aveți nevoie de acest feature. RAS Connection Manager Administrator, la fel. Remote Differential Compression, eu am lăsat-o bifată. Ok. Dumneavoastră puteți să o debifați, cred că nu e nicio problemă dacă o debifăm. Nu cred că se întâmplă ceva. Ok. RIP, de fapt e vorba despre support for use in third party. Support for use in third party applications. Da, nu e nicio problemă dacă o activați, nu se întâmplă nimic. RIP listener service for ensemble. Tot ce vedeți la mine, lăsați bifat doar ce vedeți la mine. Eu am defiat absolut tot. Vedeți și voi ce curat e calculatorul meu. Nu are nimic care să-l facă să se oprească, ok? Deci este curat. Toți ramii mei se duc pe jocuri. Toate resursele mele sunt pe jocuri și de aceea pot rula și jocuri care practic calculatorul meu nu le poate rula. Pentru că am făcut aceste setări de full optimization, da? Ok? Păi, cam atât despre Windows Features. Apăsăm butonul OK. El își descarcă fișierele necesare pentru a aplica setările, da? Și când veți da restart la sfârșitul părții a treia, pentru că ați văzut și partea 1 și 2 și am zis că la sfârșitul tuturor setărilor dăm un restart. Ok. Bun. Acum vom schimba locația pentru fișiere inutile. Hai să vedem. Mergem aici. Advanced System Settings. După aceea aici. Ok. Această fereastră, să o vedeți și voi. Ok. Păi, fișierele inutile se salvează într-o locație default care este spusă aici, da? Vă spune unde se salvează fișierele inutile. Noi vom schimba această locație. Eu am pus în D, da? O să vă arăt imediat cum facem. O să pun pauză și o să revin că am niște lucruri prin D care trebuie să le scot ca să fie partiția ok, să puteți vedea și voi ok. Ok, aveam niște fișiere invizibile care erau niște fișiere personale care le-am mutat într-un stick USB ca să nu apară denumirea acolo. Când vom vedea fișiere inutile, nu dă bine să apară fișierele personale într-un tutorial, așa că m-am gândit să le scot. Bine că mi-am adus aminte de ele. Ok? Deci schimbăm acum locația la temp. Cum facem acest lucru? Mergem în partiția D sau o partiție externă Windows-ului, în cazul meu partiție D, da? Și acum creăm un folder numit temp files, da? Îl creăm, îi dăm denumirea temp files sau ceva temp ca să știm noi că sunt fișiere inutile, așa se numesc fișiere inutile temp sau fișiere inutile pur și simplu. Și ce facem? Apăsăm butonul Create Shortcut. De ce apăsăm butonul Create Shortcut? S-a creat pentru că dacă dăm click dreapta proprietății, nu ne va arăta calea unde ca să o pastăm noi acolo. Acum dacă apăsăm click dreapta proprietății, pastăm această cale. Această cale, atenție, fără ghilimele, deci tot ce este între ghilimele, pastăm noi, da? Inclusiv cu litera partiției unde am făcut noi folderul și cu numele. Deci tot ce este între ghilimele, pastăm copii, îi dăm pe edit și pastăm aici calea, da? Apăsăm butonul OK, la a doua edit, calea de la acest fișier, butonul OK și am schimbat fișierele inutile unde se duc, da? Apăsăm butonul OK, s-au schimbat, apăsăm și aici OK, închidem și această fereastră. Acum putem șterge acel shortcut, l-am făcut doar ca să vedem unde e calea, pentru că ați văzut că dacă luam pe fișierul normal nu ne arăta care e calea și nu aveam ce să pastăm acolo. De-aia l-am făcut, putem să-l ștergem, avem acest temp files unde se salvează fișierele inutile, vedeți? Nu mai sunt pe partiția C, ci sunt pe partiția D. La fel faceți voi și cu descărcările și cu multe altele. Pur și simplu luați download-ul de aici și îl pastați în partiția D. De exemplu, foarte simplu este să mergem pe proprietăți, să mergem pe location, da?
mergem pe location și la locație îi schimbăm locația și îi punem în D. Eu le-am lăsat totuși în C, dar voi le puneți în D, pentru că dacă aveți în downloads foarte multe descărcări, să nu, așa cum am eu, să nu vă ocupe spațiu, da? Ok? Păi, cam atât despre schimbarea locației fișierelor inutile, sper că v-au ajutat. Ca să vedeți, apropo, îi dați atribuția acelui folder să fie invizibil, ca să nu-l ștergeți. Cum faceți acest lucru? Mergeți pe folder, proprietăți și bifați căsuța hidden. Da? Bifați căsuța hidden, ok? Dacă vreți să vedeți acel folder, trebuie să activați să vedeți fișierele inutile. Mergeți aici la View, la Option și mergeți la View și dați Show Hidden Folders and Drivers, să vă arate filele, driverele și folderele care sunt invizibile. Eu îi voi da pe Don't ca să nu-mi arate acel folder, dar acel folder va fi cu atribuție invizibilă ca să nu-l puteți șterge dumneavoastră din greșeală. Deci acel folder pur și simplu a dispărut și mi-au rămas doar folderele care au atribuție vizibilă. Ok. Am terminat și cu schimbarea locației temp. Acum mergem pe planul energiei. Foarte important planul energiei. Mergem pe Power Options aici și la Power Options setăm High Performance. Iar la High Performance mergem pe Change Plan Settings. După ce am bifat acest, Change Advanced Power Settings și mergem și facem următoarele setări, da? Stați puțin. Ok, mergem pe Hard Disk și mergem Turn off Hard Disk After. Never, never, never. Deci ca să ajungeți la never, dați pe săgeata din jos și vă va scrie never aici. La fel și la asta dați pe săgeata din jos never. Nu vrem să se oprească hard disk-ul niciodată. Plug it in never. Never, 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 da? Bun. Deci nu vrem să se oprească hard disk-ul. Uitați să vă spun, la Require Password on Wake Up, niciodată, deși astea nu pot fi. Voi puteți, eu sunt pe un cont care nu e cu drepturi totale de administrator, veți avea nevoie cu drepturi cât de cât de administrator ca să puteți face aceste setări. Eu le-am dat ca să nu mai poată fi modificate, da? Eu am yes pentru că am o parolă pusă atunci când pornește calculatorul, da? Voi dați pe nou dacă nu aveți nicio parolă, ok? Acum este una foarte mare, Processor Power Management, Minimum Processor State, când este pe baterie, în cazul meu este laptop, când este pe baterie, să fie 100% procentul, adică procesorul să nu fie, dacă e 50%, când e băgat în priză, procesorul va fi folosit numai 93 sau cât e procentul aici. Voi le setați pe undeva pe 100%, System Cooling Policy îi dăm pe activ și minimum processor state 100%, da? Tot timpul el să stea 100%, să avem procesorul 100% pentru a nu avea performanță maximă. Deci pentru a avea performanță maximă. Ok. Ok. Wait to kill system timeout vom face acum, adică atunci când oprim calculatorul, cât să aștepte Windows-ul dacă un program nu răspunde când dorește să-l închidă, da? Și vom seta să aștepte doar o secundă, după care să-l închidă forțat, pentru ca să se oprească mai repede calculatorul, da? Deci asta va ajuta la oprirea calculatorului. Păi intrăm din nou în registri, că am sărit peste această setare. Page edit. Ok, strângem pe aici intrările și avem următoarele setări. Key local machine, după aceea la sistem, după aceea la current control set, după aceea control, punem clicul pe el, da? Punem clicul pe el și avem White Task Kill Service Timeout, da? Îl setăm pe 1000.
Da? Setăm pe 1000. Adică o singură secundă să aștepte Windows-ul pentru a opri un serviciu dacă acesta nu răspunde. Da, așteaptă o secundă, după care îl oprește forțat. Păi, cu această setare se încheie și partea a treia de optimizări pentru Windows 8, optimizare full. Sper că aceste setări v-au scăzut lag-ul, este deja de o jumătate de oră acest tutorial, sper că nu v-a supărat că am depășit. Cred că la Windows 7 o să fac un tutorial de o oră jumate cu setări, pentru că mie greu să le fac pe bucăți. E mai bine să le fac de o oră jumate. Nu știu, îmi spuneți în comentarii cum doriți să le fac, dacă doriți să le fac de o jumătate de oră sau de o oră jumate. Nu, cred că tot pe părți o să le fac. O să fac 3 părți, deci o să împart în 3 timp. Da, cred că în 3 o să împart. Eu vă mulțumesc pentru atenție, sper că aceste setări v-au fost de folos. Îmi cer scuze greșelile gramaticale pe care le-am făcut în acest tutorial și în alte tutoriale, îmi cer scuze pentru ele. Pentru greșelile de exprimare sau știu ce. Sper că aceste setări pe care le-am făcut aici să vă ajute să vă optimizați când ajungeți de bine calculatorul, astfel încât să puteți rula dumneavoastră jocuri pe care practic calculatorul vostru nu le rulează. După seria de setări pentru Windows 7 și pentru Windows 10 voi veni și voi prezenta simulatorul de Android despre care am vorbit. Da? Că voi prezenta. Și dacă ați făcut aceste setări înainte, nu vă va mai da crash pentru că acel mic simulator consumă ceva resurse, da? Și dacă nu aveți optimizat la maxim, s-ar putea ca pe sistemele mai slabe să nu ruleze, dar dacă aveți setările făcute, s-ar putea să aveți o șansă mai mare să puteți rula acel simulator și să vă puteți bucura de aplicațiile pe care le jucați pe telefon pe ecranul calculatorului. O să vin atunci cu tutorialul după ce fac setările pentru Windows 7 și Windows 10. Ne vedem la următorul tutorial care cred că se va desfășura pe Windows 7 pentru că voi veni cu setările pentru Windows 7. Eu vă mulțumesc pentru atenție, sunt Emil, dumneavoastră ați fost pe canalul NeuroPC. Intrați în secțiunea de videoclipuri și uitați-vă la setările de optimizare pe care le-am făcut în trecut, la programe și la multe altele. Sper ca ceea ce voi prezenta pe acest canal în viitor și ceea ce am prezentat să vă placă. Numai bine, v-am lăsat, să aveți o zi bună și să rulați jocuri cât mai bine. La revedere! Nu uitați însă, nu uitați însă de setări de optimizare și nu uitați de programe de curățare gen CC Cleaner și ce voi mai prezenta eu, pentru că aceste setări aceste programe vă ajută să vă mențineți calculatorul clean și să puteți porni calculatorul repede, frumos și ușor. Nu aveți multe programe care rulează în background. Acest lucru e bine pentru că aceste setări vă ajută să vă optimizați calculatorul pentru jocuri, așa cum am mai spus. Eu vă mulțumesc pentru atenție, sunt Emi, numai